Bine v-am găsit, dragi prieteni! Numele meu, dacă nu știați, este Cârpaci Marian Nuțu. Și mă gândeam să vorbesc despre un lucru care e ascuns. Nu s-a vorbit despre asta. Și anume, de ce rudarii sunt înșelați de echipa lui Gheorghe Sarău să învețe limba romanii, mințindu-i că ar fi romi. Citim în cartea de istoria catedrei de limba romanii, scrisă chiar de Gheorghe Sarău, că el însuși a apelat la Marcel Curtiade, profesor la Sorbona, în anii 98, să trimită o scrisoare de recomandare catedrei de Universității București să se constituie Catedra de Limba Romanii. Prin anii 2002-2003, Marcel Curtiade a scris într-o revistă franțuzească un articol despre istoria rudarilor, în care spune clar că rudarii nu sunt romi, ci sunt egipteni. Are alte scrieri citate de Cecil Canut, în care susține că rudarii și romii nu trebuie amestecați. Și Cecil Canut, această scriitoare, susține că acest Curtiade, nu am cum să-i spun, recomanda o vânătoare de rudari pentru ca să poată fi deosebiți, separați de romi. De ce această vânătoare de rudari? Pentru că era nevoie nu din iubire față de romi. Nu, pentru a adânci confuzia, pentru că era nevoie de romi, pentru că era nevoie de rudari ca să legitimeze falsa limbă de la Catedra de Limba Romanii a Universității București. Practic, dacă ar fi fost romii cei favorizați de Sarău la catedră, atunci romii ar fi văzut greșelile uriașe de predare, greșelile doctrinare, de gramatică eronată și atunci ar fi fost mari probleme pentru planul lui Sarău de a deturna, de a îndrepta, mai bine zis, fondurile destinate culturii rome către această armată numită Armata lui Sarău. Ca să sintetizez în câteva cuvinte, de ce avea nevoie Sarău de rudari, deși știa echipa lui Sarău din anii 2000, deci înainte să intru eu la facultate, cu 3 ani, în 2003, în 2002, Curtiade a scris că rudarii nu sunt romi. Și de ce nu s-a spus până în 2016 acest lucru? Simplu, pentru că Silviu Prigoană, îndemnat de mai mulți țigani nevorbitori de limba romanii din Ardeal, a inițiat o lege care prevedea schimbarea cuvântului rom înapoi în țigan, în actele oficiale. Și atunci Gheorghe Sarău, Marcel Curtiade, Petre Matei și alții, toți sorosiști, au scris o carte editată de Guvernul României, numită Rom sau Țigan, dilemele unui etnonim în cultura românească, parcă, în care Curtiade recunoaște că rudarii nu iubesc limba romanii. De ce era nevoie de o recunoaștere? Pentru că acei țigani probabil au făcut petiție către Silviu Prigoană vis-a-vis de limbă, că sunt obligați probabil să învețe limba. Sau li se pune limba ca și marker identitar. Nu știu exact despre ce este vorba, dar bănuiesc, pentru că împotriva tuturor legilor care interzic discriminarea, Marcel Curtiade, într-o carte editată de Guvernul României, adică rom sau țigan, scrie că rudarii nu iubesc limba romanii și rudarii nu sunt romi. Ori dacă spui că rudarii nu iubesc limba romanii,
pentru că nici n-au știut vreodată părinților limba și că nu sunt romi, atunci înseamnă că tu vrei să spui, de fapt, domnule Curtiade, care trăiești, de fapt, prin sufletele tuturor celor ce mi-au furat mie identitatea și a fraților mei, practic zici, repet, că dacă nu iubesc limba romanii, rudarii o urăsc. E vorba de inversul sentimentului. Pentru că altfel nu se explică de ce ar fi trebuit să scrie într-o carte de explicații, da? În care există o suită de articole scrise de acești indivizi numiți Armata lui Sarău. Și atunci, ca să împace și capra și varza, au scris cartea aia. Cine o citește, o citește, cine nu, nu. Mare tamtam nu s-a făcut de ea. Eu am început să fac primul tamtamul și am deranjat. Am deranjat foarte tare. Eu fiind fost student acolo, cercetând, văzând erorile uriașe în metoda de predare, în sistemul de predare. Deci discutând la toate nivelele, lingvistic, istoric, identitar, că aici e problema, furtul identitar, cum s-a putut face? Toate sunt niște hibe. Cum s-a putut face așa ceva? Simplu. În 2001, deci atunci când Curtiade știa deja că rudarii nu sunt romi și publica acest articol de care v-am spus și spunea că sunt egipteni izgoniți din Egipt de un împărat, împăratul Dioclețian, deci în 2001, cum vă ziceam, echipa aceasta a lui Nicolae Gheorghe, a lui Saro, a lui Delia Grigore s-au dus la Guvernul României și au făcut o lege, o hotărâre de guvern 430/2001 care a intrat în vigoare de bea în 2006, în care se propunea sistemul lor de crearea unei elite dintre neromi, dintre cei falși denumiți romi, de crearea unei limbi și a unei istorii noi, de reconstrucție se numește acolo, reconstrucție identitară. Și în felul ăsta oamenii ăștia au reușit să păcălească și să îi facă, să-i transforme pe rudari și pe toți țiganii care nu sunt romi, pentru că nu știu limba de acasă și nici părinților n-au știut vreodată, au reușit să-i folosească ca pe niște idioți utili, prin slogane de genul reromizarea rudarilor. Păi cum să spui, domnul Gheorghe Sarău, că rudarii pot fi reromizați când ei n-au fost romi și tu o știi că ai fost informat de Curtiade, care e șeful doctrinei care se predă la catedră. Deci despre ce vorbim? Despre o prosteală la un nivel cum nu s-a mai pomenit vreodată, care demonstrează clar lipsa totală de informație și care arată clar cum poate să fie mințit un popor întreg pentru că nu știe despre istoria lui nimic. Rudarii nu mai știu cine sunt și au uitat identitatea, s-au românizat total. N-au nici limbă, au niște obiceiuri unii dintre ei, dar asta nu îi face în niciun caz etnie. Rudarii nu pot fi considerați etnie. Pentru că nu sunt etnie, sunt grup social. Un grup social care unii dintre ei mai practică cioplitul lemnului pentru supraviețuire. Dar asta nu este etnie. Nu putem să-i considerăm etnie. Și ca să revin, ca să clarific încă o dată povestea, de ce avea nevoie Gheorghe Sarău și Curtiade și Delia Grigore să legitimeze rudarii ca rudari? Pentru că rudarii care nu știu niciun dialect, dintre cei aleși care vin la facultate, au absolvit facultatea să-i recunoască lui limba pe care el a predat-o lor. Că mă și încurc. E o înțelegere convenabilă. Eu te fac pe tine rom, tu îmi recunoști mie limba că e adevărată. Și e ok așa. Și atunci treaba merge ca unsă și merse ca unsă până s-au întâlnit cu mine. Și practic s-au dus bani în comunitățile rudărești, bani destinați romilor. Înțelegeți? Cam asta este problema tragică. Și este foarte urât
Să descoperim acum cu tristețe și cu o tristețe, uite așa, cu un râs de ăsta drăcesc, să zicem, că noi toți care am fost studenți la catedră am fost folosiți ca niște idioți utili. Bine, bine că totuși unii dintre noi s-au mai trezit, printre care și eu, și facem un scurt rezumat. Rudarii nefiind romi, au fost făcuți romi. Sarau știa că nu sunt romi, de-aia a făcut romi. De ce? Ca să legitimeze limba aia falsă. Și bani, foarte mulți bani care vin la guvernul României, de la comunitatea europeană pentru limba și cultura romilor, au ajuns doar în buzunarele lui și ale echipei lui. Și pe noi, pe restul, ne-a prăstit. Mulțumim, domnul Sarau, ne întâlnim la DNA.